Hei! Sunt Chris și astăzi vom juca Minecraft. Da. Să intrăm. Sper să nu aibă lag. Nu lag, dar nu se întâmplă cu el. De obicei când filmam cu Bandicam nu se întâmplă așa, priviți. Sper să nu se întâmple așa. Am mai jucat un pic. Ia să verificăm. Dacă ți-a auzit un bum-bum ceva la microfon, bum-bum era de la microfon. Să mergem. Ia vedem dacă face probleme. Da, face probleme. Nu știu de ce, dar face probleme. Asta este. Sper că nu face atât de multe și este perfect să jucăm un pic, nu? Da. Văd că mapa este cam urâtă. Ceea ce este foarte nașpa. Să pun o muzică. Să mă auziți mai bine, nu mai pun. Sper să mă auziți calme și sper ca Fraps să filmeze în întregime tot videoclipul. Da. Păi cât o să filmez? Nu știu. 15? 16 minute maxim. Da, m-am spus, sper să aude foarte tare voce. Și bine, clar. Ce să mai zic? Haideți să începem să ne facem căsuța. În tine vom face... stai, iar începe. Iar începe. Chiar nu e bine deloc, nu știu ce mi se întâmplă așa, dar... Na, asta este. Voi face un loc. O să-l acopăr așa. Pentru că știu să-mi fac și torțe. Nu din... știu să-mi fac și torțe, nu din... de asta, cum se cheamă? Cărbune și din lemne prelucrate și neprelucrate. Da. Pardon. Da. Facem. Cum se facea? Da, am făcut o masă de lucru, se spune crafting table. Nu mă apuce pe engleză, dar în fine. Ne facem un cop, un pickaxe, pentru că avem nevoie mult de el. Ca să facem, toți avem nevoie de, cum se spune, Doamne, piatră. Și iron, mi se pare că este un loc, stai, iar începe. Iron. Stați că ironul nu se ia cu toporul de lemn. Să-mi fac un topor de fier. Doamne, nu știu ce am astăzi. De piatră. Un pickaxe de piatră. Și uitați. Ia și pic. Wow! Foarte mult iron. LOL. Foarte bun. Așa. Enervant tare. Nu e de la PC-ul meu, e de la Fraps. Sper că Fraps filmează. Sper să filmeze, dar ca lumea. Cât am strâns? 11? 11 cu astea. Da, mi-ajung perfect. Cum se face în sfârșit niște toți. Așa. Uite, așa se fac toțile. Pentru cei care nu știu, trebuie să avem așa. Avem și lumină. Mai bine săpăm. Frumos Minecraft-ul, e frumos. Să dau
sound ca să auziți măcar ceva. Și ce să mai zic, sper să fie frumos episodul. Sper să vă placă. Să nu vă plictisiți. Ce să mai fac oare? Da. Vedeți, e ora 17:21. Voi mai sta până la 17:30. După aia o să pun. Adică, după aia o să pun eu. O să văd eu ce voi face eu. Perfect, avem și niște... Doamne, mereu uit. Cărbune, doamne. Iar începea. Perfect. Acum bețe. Doamne. Mai bine am ieșit. Mai fac. Leu. Perfect. Mi se pare că aici se aude zombiul. Trebuie să am grijă cu mine. Iron, perfect. Foarte bun locul ăsta, îmi place, dar tare îmi place. Foarte bun. Iron, cred că o să găsim și diamante dacă o să punem ca nebunii. Cât iron? 7 iron. Nu știu dacă o să ajungă, sigur nu ajung cărbunele. În fine, nu ajung, se vede. Da, poate ajung. Iar începe să facă singur. Mi se pare că după acest perete... Nu. Serios? Mă nervează, doamne. Și cam atâta, nu știu ce să mai spun. Ore e zi, ore e noapte, habar n-am. Mi se pare că nu vreau să aflu. Perfect. Oie. Priviți. Pickaxe. Îl iubesc. Este foarte bun. În acest episod ce vom face? Vom mina. Atât vom face. Este primul meu episod Minecraft. Sper ca Fraps să filmeze. Filmeze, frate. Dacă filmează în bucăți, nici nu știu ce fac. Cât iron mai scoate? Iar începea. 3, lăs acolo. Așa. 4 și acolo. Și cam acesta a fost primul meu episod din seria Let's Play Minecraft Survival. Și ce să mai zic? Eu sunt Gamerul 5. Și hai, du-te mă, chiar acum când spun și eu sfârșit. Vă urez o zi bună și o zi foarte aventuroasă în Minecraft.